Încredere și determinare la FC Unirea. Meciul cu CFR Timișoara e așteptat de elevii antrenorului Aurel Șunda cu gândul la un succes aproape sigur, mai ales că poziția actuală din clasament nu le va permite mulțumirea cu un scor egal. Uniriștii declară că au toate șansele să obțină un rezultat bun la Timișoara, dorind să continue astfel seria de 3 victorii din acest sezon. Sunt destule motive care îi fac pe albaiulieni să spere la o revanșă împotriva bănățenilor. De amintit forma bună și jocul eficient de până acum al jucătorilor de la Unirea, precum și situația delicată în care se află CFR Timișoara, cu toate că Aurel Șunda recunoaște valoarea acestui adversar. În primul rând, ar fi ideal pentru noi 5 meciuri, 5 victorii. Se vede și la buzunar. Și încrederea pentru mai târziu. Probabil, dacă se împiedică echipele din față, probabil vom mai avea șanse. Suntem pe o curbă ascendentă, dar întâlnim un adversar care este, ca să folosesc un cuvânt, cu cuțitul la os. Și când un adversar este cu cuțitul la os, au energii nebănuite, dar noi trebuie să ne mobilizăm pentru a obține un rezultat bun la Timișoara, fiindcă jocul și forma noastră sportivă din acest moment ne permite acest lucru. Timișoara se găsește într-o situație mai delicată, dar asta este problema lor și așa cum a spus și Oroian, probabil că de la meciul cu CFR-ul de pe teren propriu se trag multe în acest campionat. Cât despre surprizele pe care le pregătește timișorenilor, Șunda declară că va pune la bătaie secrete profesionale. Astfel, considerându-se mai bine pregătiți decât adversarilor din Banat, arbitrajul nefiind ceva care să-i sperie pe uniriști, aceștia și-au propus să meargă la sigur pentru confruntarea cu CFR Timișoara.